Fiți atenți! În preoție este puterea de dină. Preoție este limba lui Dumnezeu. Biserica este casa lui Dumnezeu. Biserica este poarta lui Dumnezeu. Și eu am fost bolnav, vă spun, să fie de mărturie și de mântuire. Acum 3 săptămâni trebuie să fiu îngropat. M-am dus la doctor și m-am refuzat. Mă duc la spital să mă opereze tot de rinichi. De aceea e boală murim noi, cei accidentați. Și am venit acasă și am chemat preoții bisericii imediat la ora 2 duminică și a venit preoții bisericii și mi-a făcut Sfântul Maslu, dragii mei. Și când a intrat preotul pe ușă și ne-a trăit, acum te punem pe picioare, acum te vindecăm. S-a terminat Sfântul Maslu și a început rinichii mei. Uite, oameni buni, izvorul tămăduirii, aci în Sfânta Gheazmă, în uleiul sfințit de la sfințiții preoți. De aceea credeți în preoție, pentru cine nu-i respectă preoția și pe Dumnezeu, nu se mântuiește. Acești eretici care s-a depărtat, care sapă la temelia bisericii noastre, să vină înapoi. Aci o turmă și un păstor, atunci se va mântui. De aceea dumneavoastră dați slavă lui Dumnezeu. Închinați-vă și iubiți pe Sfânta Fecioară Maria. Iubiți smerenia ei, iubiți dragostea ei, iubiți blândeța ei, cetiți acatistul ei, paraclisul ei la boală și să vă dea Dumnezeu sănătate. Iubiți pe Domnul nostru Iisus Hristos, iubiți preoția din toată inima, iubiți icoana, iubiți tot ce e sfânt, că Dumnezeu vă dă împărăția lui Dumnezeu.